Dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Revin astăzi către voi cu o nouă citire generală. Vă rog să luați din ea doar ceea ce vă servește. Dacă nu rezonați, vă mulțumesc tare mult pentru câteva secunde de atenție. Puteți închide clipul. Haideți să vedem ce mesaje mai ies în calea noastră. Am o alegere destul de dificilă de făcut și anume dacă să continui pentru următoarele câteva zile cu citirile zilnice sau să mă concentrez pe filmările pentru zodii. Pentru că filmările pentru zodii sunt lunguțe și îmi consumă destul de mult timp, dar mai presus de toată energie. Drept urmare, dacă nu apar 1, 2, 3 zile, nu știu exact, să știți de mine, filmez zodiile și vor apărea încet, încet și acestea. Vreau să marchez neapărat începutul primăverii și aceste tranzite alături de voi, pentru că sunt tranzite de generație, sunt foarte importante, atât la nivel individual, cât și la nivel de umanitate, microcosmos, macrocosmos. Tocmai de aceea am mers un pic mai greu cu ele. Bine, lipsa de timp este leitmotivul vieții mele. Dacă are cineva o soluție pentru aceasta, să-mi scrie în comentarii. Sunt ochi și urechi. Dar da, cred că mă voi concentra pentru ca toată lumea să primească informația. Sunt lucruri importante și mai bine să fim preveniți. Mesajul zilei: iubirea noastră. Uai, ce frumos! 2 de cupe. Focul cosmic. Foc sub clar de lună. Luna este energie feminină, focul masculină. Îmbinarea dintre yin și yang. Începutul acesta de primăvară, pentru că am avut în minte vibrația zilei 1, care ar avea în tarot atât nebunul 0 cât și 1, este un nou început. Prin tranzitele pe care noi acum le traversăm sau vom începe în curând să le traversăm, marcăm un nou început la nivel de generație și de moștenire energetică lăsată în urmă. Va fi foarte important cum ne vom folosi liberul arbitru, exact despre asta este vorba. Iubirea noastră, o armonie la nivel de iubire sau o manifestare în relația de iubire. Vom vedea dacă bună sau rea, deși valoarea bun-rău nu există. Întâlnirile, interacțiunile cu oamenii iubiți, dragi, cunoscuți, parteneri și așa mai departe din viața noastră sunt sincronicități atrase de noi prin legea atracției, menite să ne ajute în evoluție. Sunt cu precădere contracte la nivel spiritual care se întâmplă cu un sens foarte bine definit aici. Intenția cuiva să manifeste iubirea. Am și luna plină aici, care înseamnă clar un apogeu, o manifestare la nivel de intenție și focul. Intenția este energie masculină, este determinare. Posibil să aveți legături cu semne din zodiile de foc. Grădina roșie și cifra 8. În planul fizic, sunteți unii dintre voi foarte aproape de manifestarea unei relații sau a relației așa cum vă doriți voi sau a manifestării în viața voastră a persoanei iubite. 8 este casa Scorpionului, al lui Pluto, care este guvernatorul Scorpionului. Pluto are rolul de a se ocupa de menirea sufletului, ne împinge către menirea noastră aici în planul terestru. Casa 8 vorbește despre finanțe, bani, taxe, dar printre altele și despre energia sexuală. Deci o relație care poate avea loc noaptea. Pasiunea este intensă.
Sau, dacă nu noaptea, departe de ochii lumii. Este ceva ce știți doar voi. Și doar așa poate funcționa în acest moment pentru unii dintre voi, pentru că am roșu. 33, un contract spiritual foarte puternic, mi-a apărut 2 de cupe și 33 care este cifră maestră. Unul pentru celălalt sunteți maestru, sunteți parte dintr-un contract de suflet, karmic, karma înseamnă cauză și efect, care are sensul și scopul de a duce către evoluția fiecăruia dintre voi doi. Sau dintre cei implicați în povestea aceasta. Pentru că fiind ascunsă, s-ar putea să mai fie și alți oameni implicați. 48. Fluturele din grădină se transformă ceva la nivel de mental, la nivel de conexiune cu planul eteric, în culoarea aceasta rozaliu-violet. Transformarea mea vine din cristalin, este ca și când mă reîntorc acasă, alături de un suflet drag. Cineva, dragii mei, se transformă acum în momentul vorbirii și poate veni către voi altfel, mai profund, pentru că vorbim despre casa Scorpionului, dar vorbim și despre casa a patra. Wow, ce să mai stați puțin. Avem casa a patra, casa a opta implicată aici și 4 plus 8, 12, casa a 12-a. Toate aceste case sunt case ale elementului apă, rac, pești, scorpion. Poate vă spune ceva energia arhetipurilor menționate. Sunt case emoționale, sunt case karmice, profund transformatoare. De unde a început totul și unde poate ajunge sau se poate sfârși. Se transformă ceva pentru voi foarte puternic aici. Elixirul vieții 15. Fie transformați o relație de codependență într-una armonioasă, fie vă dați seama că relația în care voi sunteți prinși este una de natură karmică, codependentă. 15 este diavolul în tarot, dar este puterea din planul fizic, este căsătoria din planul fizic, este uniunea din planul fizic dintre o energie feminină și o energie masculină care nu pot sta departe una de cealaltă, sunt înlănțuiți, sunt atrași magnetic, dar prin energia sexuală, prin pasiune, prin chimie și magnetism. Această relație, dacă se manifestă acum, sau persoana la care vă gândiți voi dacă se manifestă acum, este plină de pasiune, dar cel mai important este că fie va duce către sud, fie către nord. Magnetismul acesta fie vă va aduce pe voi doi împreună pentru a forma un cuplu stabil în timp, fie fiecare o ia pe drumul propriu. Floarea 17, cifra universului, și să fiți sinceri cu voi înșivă. Dacă vine această persoană la care voi vă gândiți aici către voi, care este impactul, care sunt implicațiile și ce reverberații va avea interacțiunea dintre voi doi pe termen lung. Grădina. Ceva frumos va crește din asta și din nou 15. Asul de spade, temeiul vostru. Voi sunteți la temei, cum se spunea pe vremuri, în așternut. Deci ceva ce are legătură, sau poate voi v-ați apropiat de cineva în primă fază magnetic și abia apoi amândoi separat ați realizat cât de mult însemnați unul pentru celălalt și abia apoi au izvorât din conștiința supremă și înaltă sentimentele și viața. A înflorit iubirea. S-a născut iubirea.
Wow, ce citire emoționantă și profundă și aproape când voiam să o fac. Uluitor, uluitor. Puterea, diavolul, Capricornul, Saturn, care părăsește acum Vărsătorul. Ați început prin a fi o relație de prietenie, de egalitate, o relație lejeră, care apoi s-a transformat în ceva care a început să ardă niște jocuri de putere, niște ușoare jocuri de manipulare, erotism, posibil, discuții cu ușoară tentă pasională au început să aibă loc pentru ca mai apoi să explodeze și ulterior să se nască și trăirea emoțională, sentimentele. Biblioteca ia controlul asupra poveștii tale, asupra narativei tale. Universul îți arată că există predestinare, dar destinul ți-l faci singur. Există, da, o cale, o potecă deja descoperită, bătătorită, pe care tu poți merge, dar asta nu înseamnă că nu te poți abate de la ea, sau nu înseamnă că nu te poți așeza să te odihnești, sau că nu poți grăbi puțin ritmul. Contract karmic, Akasha, câmpul unificat de energie în care toate lucrurile există. Piciorul drept, energia masculină, inițiativa, focul cosmic acum va manifesta aceste lucruri și aici văd numărul 22, care este un număr care construiește și duce către stabilitate. Să fie iubire pentru toată lumea. Viața este doar despre iubire. Vreau să caut un set foarte prietenos. Ia să vedem. Unii dintre voi veți fi surprinși de un adevăr care iese la suprafață. Cineva va mânui această sabie, acest as de spade. Cineva va avea prin cuvânt foarte multă putere sau ceva ce voi ați spus într-un anumit moment din spațiu și din timp a avut reverberații și de acolo, din câteva cuvinte, din câteva vorbe spuse, s-a născut iubirea. Mai mult decât atât îndrăznesc conștient să spun că iubirea s-a născut în lipsă, în absență și din dor, prin dor. La nivel de relație, steaua, asul de monede și 8 de cupe. 8 de cupe pleacă către 2 de cupe și îl găsește și veți fi surprinși. Concret, de data aceasta. Concret, vreți materializarea, vă uitați către materializare. Se produce o vindecare la nivel de trăire, la nivel de gândire, la nivel de corectitudine, de adevăr. Se reia o comunicare, cineva îndrăznește să preia cuvântul de acolo de unde a rămas, pentru că lucrurile au rămas cumva neterminate, nediscutate. Cineva a plecat într-un moment care v-a surprins și voi trebuie să realizați și să admiteți poate că ați rămas cu sufletul dezgolit. Steaua este una dintre cărțile care în tarot este reprezentată nud, adică sub apa cosmică și sub focul cosmic toți suntem vulnerabili în fața creației.
Da, ca și atunci când intrăm la duș. Nu contează ce haină îmbrăcăm ulterior, suntem toți egali. Este o carte a vărsătorului. Cumva, prin această egalitate, vi se dă acum șansa, ocazia să stați față în față, ca de la egal la egal, cu sufletul pe care voi îl râvniți sau cu omul la care v-a rămas gândul și care plecase, era cu spatele la voi, pentru că acum face un ocol sau a făcut un ocol și se întoarce concret către voi pentru a diminua distanța dintre voi. Aici a fost o intenție plasată. Vorbim din nou despre cartea Scorpionului. Au existat niște transformări. Din acea interacțiune foarte pasională s-au născut cupele iubirii. A fost dor și a fost jale și acum apare bucuria. Nu sunt degeaba reprezentate așa aici cupele acestea. Și aici, prin culorile pe care le văd, da, sunt reprezentate ca și suflete gemene, însă nu toată lumea este suflet geamăn. Nu fac citiri și nu mă axez pe acest lucru pentru că acolo este o treabă foarte complicată. Dar suflete pereche, suflete cu care realmente am o treabă aici în planul fizic. Poate fi vorba despre un început stabil, da. Pot să mă îndrept din ce în ce mai determinat către drumul potrivit mie, da. Către omul potrivit mie, da. Este o confirmare că, în sfârșit, am aici, prin experiența mea, acum șansa, mi se dă voie, adică s-au aliniat cumva energiile pentru ca voi doi să vă manifestați cel puțin prezența, dacă nu iubirea, în acest moment și context. Cel sau acela dintre voi care are energia masculină mai activă este cel care va prelua inițiativa. Marele preot, stabil. Persoana aceasta posibil să fie căsătorită sau să fi fost într-o altă relație sau voi să fi fost într-o altă relație și acum să treceți printr-o separare concretă. Unii dintre voi divorț. Și în acest fel, unul dintre voi să rămână liber sau în sfârșit acum lucrurile se vor așeza tradițional în poveste. Îmi datorezi ceva. Ok, hai să stăm de vorbă cu calm. Am aici energie de vărsător, energie de semne de pământ, foarte puternic taur, energie de pești. Doi de cupe. Energia nu minte niciodată și nici cărțile. Doi de cupe. Pot ajunge să am o discuție pentru început și aceasta de aici să nască mai departe ceea ce și voi și ei veți decide și veți construi împreună. Este aici liberul arbitru al amândorura dintre voi. 11 ori 2, 22. Posibil persoana la care vă gândiți voi să aibă copii și să fie căsătorită, așa cum am mai spus. Dar să traverseze acolo provocări, să-și fi dat seama că a făcut alegerea greșită. Deși, din punctul meu de vedere, lucrurile nu se întâmplă niciodată așa, în voia sorții, ci au avut un sens, a avut nevoie de acea interacțiune sau a traversat un alt contract karmic. 4 de cupe, dar se simte respins sau respinsă. Dacă cineva a făcut un ocol, se simte respins sau respinsă. Posibil unii dintre voi să vă reconectați cu fostul sau fosta soție, soț și să spuneți pas. Acest drum s-a închis, fiecare merge pe drumul său. Pentru alții dintre voi, s-ar putea ca omul pe care l-ați așteptat de o viață să vină acum în fața voastră, dar să realizați
că poate ați fost într-o visare și că de fapt nu era omul potrivit pentru voi. Și acest scenariu este valabil. Există aici un grad de nemulțumire. Sau sunteți nemulțumiți că există distanță. Poate sunteți la distanță unul de celălalt. Regina de cupe, iubire. Persoana la care voi vă gândiți nu și-a putut declara sentimentele pentru că a avut alte angajamente reale, concrete și palpabile. Poate și-au clădit existența, s-au concentrat pe a se afirma în domeniul profesional, în carieră. Sau poate au oferit această cupă a iubirii altcuiva, împins sau împinsă de la spate din convingeri preluate din familie, sau poate familia a pus presiune acolo pe această persoană să o ia în altă direcție. Înalta preoteasă. Aici au rămas lucruri nespuse și această persoană este cumva dispusă să le discute. Aici va avea loc o discuție care va da de acum înainte tonul interacțiunii dintre voi doi. Către ce anume vă îndreptați. Posibil, pe de altă parte, pentru că am aici luna, pentru un moment să fiți nevoiți să faceți un compromis și să vă mulțumiți cu a ține lucrurile doar știute de voi. Să fie nevoie să vă ascundeți. Regele de monede, pentru că da, s-ar putea ca această persoană să aibă angajamente, familie, să fie căsătorită. Dar chiar și așa, această persoană a început să aibă sentimente de iubire pentru voi în lipsa voastră, în dor, în timp ce vă simțeau lipsa. Mai luăm aici o cărticică, una singură. Uite că au ieșit două, da. Se repetă regina de cupe și pajul de cupe. Cineva vă bate la ușă. Nu ad literam, sau poate chiar așa se întâmplă. Însă aici am culoarea albastru, care reprezintă chakra gâtului, comunicarea. Comunicarea. Cineva este dispus să comunice și vedeți că este aici o legătură despre lucrurile care l-au reținut sau au reținut-o, despre ce s-a petrecut în viața sa și de ce a ales așa și să vă ceară iertare. Vă declară trăirea și sentimentele, dar și apăsarea. Este îngenunchiată în acest moment de alegerea făcută anterior. Pentru cei care sunteți persoane singure, acum aveți oportunitatea să întâlniți pe cineva concret, palpabil, un om real, un om realist, un om ancorat în planul material, care să fie stabil și alături de care să vă puteți construi un viitor bazat pe corectitudine, cinste, loialitate și așa mai departe. Și iubire, care da, să vă ofere ceva trainic, posibil chiar și căsătorie. Pe planul material avem turnul, la planul material avem turnul 4 de bâte și 8 de bâte. Pentru unii dintre voi, o veste la nivel de comunicare internă la locul vostru de muncă vă zguduie stabilitatea, parteneriatul. Unii dintre voi aflați niște vești care vă pun în pericol posibil contractul de muncă. Sau pentru alții dintre voi, voi sunteți cei care doriți să plecați de la locul de muncă și poate vă stresați puțin pentru că nu știți cum să anunțați ruperea contractului.
Pentru alții dintre voi primiți vești de la depărtare sau așteptați cu nerăbdare vești pentru un serviciu de la depărtare care acum s-ar putea să vă șocheze. Vestea poate fi benefică, poate fi mai puțin benefică. Vom vedea acum despre ce este vorba. Pentru turn. Marele preot și aici. Ceva vă zguduie stabilitatea sau trebuie să faceți o schimbare care implică relocare sau o schimbare pe laterală. Efectiv, deci dacă mă ocup acum de customer service, mâine mă voi ocupa de recepție. Nu neapărat o promovare, cât o schimbare pe laterală, așa se spunea la mine la birou. Posibil unii dintre voi să aveți de asemenea niște vești care să vă surprindă din partea unor autorități care au legătură cu familia voastră, taxe, impozite, chestii de genul acesta pe care acum să vă puneți în mișcare să le rezolvați. Să faceți drumuri multe, să discutați intens pentru soluționarea actelor, veștilor pe care le aflați acolo. 10 de bâte. S-ar putea să depuneți ceva efort în aceste demersuri, dar aveți forța să o faceți. Reușiți să lăsați în urmă aceste apăsări, din nou am asul de bâte aici și o cupă și aici tot ocupam în picioare. Vă vor fi pe plac soluțiile pe care le veți găsi. Dacă trebuie să părăsiți un serviciu, atunci veți găsi altul în loc, dar aveți o alegere aici de făcut. Vă veți confrunta cu o analiză, trebuie să analizați ceva. Ceva se transformă, lăsați lucrurile să se întâmple pentru că sunteți ghidați către, din nou de focul cosmic, către calea potrivită vouă. Da, s-ar putea să încheiați o colaborare, însă acea colaborare încheiată vă va deschide calea către noi oportunități foarte bune. Aveți extraordinar de multă experiență și sunteți pe o cale unde veți putea naviga ușor. Magicianul. Veți găsi suficient de multe soluții. Vă scoate puțin din zona de confort pentru că trebuie să vă refaceți poate CV-ul sau trebuie să reluați niște discuții, dar aveți alegeri acum să urcați chiar o treaptă la nivel profesional, să vă faceți upgrade, să obțineți mai mulți bani. La planul acesta emoțional sau de sănătate, avem împărăteasa, regina de cupe, 7 de spade. Aici văd că este rost de strategie, cumva. Aveți o strategie. Pe de o parte, să știți că unii dintre voi vă sabotați singuri în relația de iubire, unde dați mai mult decât primiți, sau poate iubiți în lipsă pe cineva, pentru că sunt atâtea cazuri cu citirea colectivă. Pentru alții dintre voi, vă neglijați la nivel de sănătate, deși știți că nu aveți voie să consumați ceva, nu știu, sunteți nevoiți să țineți un regim, vă cam abateți de la acesta. Alții dintre voi veți avea nevoie, după cum spuneam, de o strategie și trebuie să vă țineți de un plan pentru a putea să vă vindecați, posibil de ceva la plămâni, unii dintre voi de tristețea acumulată în plămâni din cauza unei nereușite în relația de iubire. Împărăteasa spune că reușiți să traversați toate acestea sau unii dintre voi sunteți triști pentru că posibil să descoperiți că persoana la care voi vă gândiți
a ales să vă înșele cumva așteptările. Împărăteasa mai înseamnă și amantă. Sau posibil să fiți voi mama, iar copilul vostru să vă ascundă un adevăr. Să vedem despre ce este vorba și aici. 7 de spade. Posibil unii dintre voi să aveți o relație care nu funcționează bine cu mama și să suferiți din această cauză. 9 de cupe. Aveți grijă să nu faceți strategii pentru, nu știu, planuri, chestii de genul acesta, pentru că este o energie plutoniană aici și Pluto va intra într-un tranzit de generație major în curând, pentru că va crea un efect de bumerang. Este ca și când ați fi două energii aici, voi împărăteasa și o regină de cupe. Posibil persoana la care vă gândiți voi să fie regina de cupe, dar voi să nu știți că persoana la care vă gândiți voi este regina de cupe. Iar dacă este așa, persoana la care vă gândiți voi, după cum vă spuneam, a fost lovită de fulger și acum a realizat că vă iubește, că are sentimente pentru voi, dar în lipsă. Este cu un nivel mai jos, la nivel de evoluție spirituală ca și voi? Sau poate voi sunteți aceștia și ei împărăteasa. Și regina de bâte, după cum spuneam, două energii. Focul și apa cosmică. S-ar putea, dragii mei, ca modalitatea prin care voi să fiți alături de persoana voastră iubită, pentru unii dintre voi, este aceea de a vă face că nu vă cunoașteți, deși voi sunteți împreună. Pentru că acesta este singurul mod prin care voi puteți manifesta în acest moment această relație și să agreați că este mai bine așa, să vă ascundeți de lume, să aveți o strategie pentru a vă ascunde de lume, pentru a putea intra în energia împărătesei sau de partenerii pe care poate amândoi îi aveți, pentru că sunt foarte mulți oameni implicați aici, deja sunt 4, dar acest lucru totuși să vă împlinească, să fie singura cale. Iată, din nou am steaua, distanța. Ce frumos! Este singurul mod prin care voi vă puteți apropia unul de celălalt. Pentru că unul dintre voi doi în acest moment nu poate să fie singur. Nu poate să fie singur și să manifeste acest nou început. Concret, palpabil, în lumina soarelui. Și totul să se întâmple în acest moment. Vedeți că totul este pe noapte aici, sub clar de lună. Dar acest as se va întoarce. Aici l-aveți întors. Adică, concret, veți agrea ceva. Doar că acel ceva vă produce totuși o doză de supărare. Pentru 7 de spade mai vreau o carte. 2 de bâte. Planuri. Faceți foarte multe planuri pentru a putea să vă întâlniți, să vă vedeți. Planuri, strategie, exact cum spuneam. Iată asul de monede. Pentru că aceasta este singura cale. Chiar vă rog să-mi scrieți în comentarii. Ce mai avem aici ca energie? Maestrul. Gândurile. Sunteți îngândurați și suspinați, vă este dor de cineva de la distanță sau vă este dor unul de celălalt atunci când nu sunteți unul lângă celălalt. Și un cadou, cadoul acesta de la univers, care spune că îți poți acum alege drumul, tu poți avea alegeri, tu ai alegeri. Dar
orice lucru în viață are și o consecință. Trebuie să fii convins că acest om sau acest lucru pe care tu ți-l dorești este potrivit pentru tine. Și o surpriză. Să avea parte de o surpriză. Să fie bună. Aici am așa. Flacăra este aprinsă. Cineva s-ar putea să fie bolnav. Am inițialele T, L, I, foarte puternic I. Poate vă conectați cu cineva care lucrează în domeniul IT sau rețele, treburi de genul acesta. Sau cineva care lucrează în vreun laborator chimic sau are legătură cu ceva substanțe toxice, fabrică, etc. Vărsător mai este puternic aici. Eu când am văzut aceste inițiale m-am gândit din prima la Lilith. Lilith este energia primordială feminină, acea atracție, acea chimie. Dar vedeți din nou mâna destinului care este pusă aici în calea voastră. Trebuie să vă protejați pentru a putea să o mențineți, pentru că lucrurile nu sunt 100% cumva curate, adică poate funcționa în ambele direcții și constructiv, dar și mai puțin constructiv. Este o ispită, cumva sunteți ispitiți să alegeți ce vreți. Codul liberului arbitru aici, 5, 6 și 0, codul liberului arbitru, din nou 11 sau cifra 5, o schimbare care poate duce către armonie, dar și către agonie, și 0, un nou început, care este parte din evoluția voastră. Mai avem aici un sud al țării, aici mai avem, dacă mă uit așa, iată, înalta preoteasă, secrete, dar pentru care pariem totul, pentru că nu avem de ales, pentru moment, sau gemeni, mai poate fi aici. Comunicarea este ascunsă, codată, știm doar noi. Vorbim codificat. 60, 50, 65, 56. Și cam atât, dragii mei. Vă mulțumesc tare mult pentru atenție, sper să vă fie de folos. Vă îmbrățișez cu drag și să ne reauzim cu bine și sănătoși și data viitoare, când revin, așa cum am spus în introducere. Pa, pa!